Spania este țara lui Cervantes. Cervantes s-a inspirat scriind celebra operă Don Quixote mâncând pește. Iar pentru că i-a plăcut atât de mult peștele, și-a deschis și un restaurant la Don Quixote. Rețeta specială a lui Don Quixote este pulpo del Galicia, caracatiță din Galicia, din Vigo. Emilio ne va prepara astăzi o rețetă specială de pulpo di Galicia, caracatiță de Galicia. A scos pentru noi un recipient din alamă pe care îl încălzește apa la mai mult de 150 de grade. Caracatița a fost congelată, a fost curățată. Trebuie să fie curățate toate aceste tubulații pentru ca să fie cât mai curată. A tăiat ciocul și zona abdominală, bineînțeles că și capul la fel. Pentru că ea vine întreg. Și apoi punem în vasul de alamă cu apă clocotită la mai mult de 150 de grade, în apă naturală, și o punem la fiert. Trebuie aclimatizată și ea, da? Deci nu o punem dintr-o dată pentru a putea să își facă tăria texturii. Și o lăsăm, combien de minute? 20 de minute o lăsăm la fiert. Cea mai bună calitate este din mascul, pentru că femela are o carne mai moale și tentaculele sunt mai dure. Deci puteți să recunoașteți atunci când cumpărați o caracatiță, făcând diferența acestor tentacule la femelă. Ventuzele sunt și mari și mici, pe când la mascul sunt mult mai mici și sunt uniforme. Mult mai bună este carnea masculului, deoarece este mai tare și ventuzele sunt uniforme. Pentru a avea o caracatiță bună are nevoie de o continuitate în ceea ce privește fierberea. De asta a încercat să ne arate din când în când cum a verificat cu această ocazie și calitatea caracatiței, dar trebuie lăsată puțin pentru a avea o temperatură constantă. Este gata. Luăm foarfeca și tăiem. Simți gustul adevărat al caracatiței dacă este al dente. Dacă nu își pierde gustul. Ați fi crezut vreodată că tentaculele caracatiței fierte vor fi tăiate cu foarfeca? Un pic de sare grunjoasă, un pic de paprika. Nu uitați, jumătate dulce, jumătate iute și un pic de ulei de măsline. Este pentru voi. Simți gustul mării, simți gustul Oceanului Atlantic. Lângă Emilio, urmașul lui Don Quixote, Don Mariano vă dorește la cât mai multe caracatițe gustoase și vesele. Un saludo a Euphoria Cuisine.